No? Ah, no, ¿serios? No. Ah, ¿en serio? Gucci Gang. Intră în grup. Kill for me, my troll. Kill. El e Doru. Doru crede în zombie. Hello, kind man. Hello. He's dead. Can I get the Oh, heal? zombies! Oh no! No, no, no. Zombies! Hey man, please, help us. My... Bros, I gotta go. I got a medical emergency. Pentru că Doru plecase într-o urgență medicală, noi trebuia să mergem răniți până la spital. Aproape mergi, după aceea trebuie să mergem înapoi ca să mergem la... Puteați să ne dați și nouă la heal. Am zis că avea un medical emergency. Făcând rost de o mașină, am plecat în drum către spital. Gra! Odată ajuns la spital, ne vine genială ideea de a intra cu mașina. Oh, for fuck's sake, Andrei. Cât costă? E gratis. Doamne ajută. Ah. O să fug just. Acum nu mai avem nevoie de mașină. Hai să văd cum o scoți. Andrei, poliție. El e George. George de când era mic avea obsesie de a închide ușile. Hey, no? În serios? Ai pus medic. Tipii ăștia sunt cei mai buni medici. Indiferent de locație sau de situație, vor găsi mereu o cale să ajungă la tine cât de repede posibil. Medical request ends. Nu, dacă cât Andrei, eu zic să te ascunzi, ca să mai vină alți mafioși. Da, baftă băieții. Mulțumim. Dar nu știam că poți să Dar mor găsim chiar la așa. cocaine field. Down by... Andrei, a venit medicul la 200 de metri. 100 de metri. Da, știu. Aceia chiar sunt medici. Andrei, era să mă calce medicul cu codul. După vreo 2 minute de așteptat, ajunge și medicul. Bossule, dă și mie viață. Hai, în engleză, zi heal me, heal me. Man, can you heal me? Așteaptă să vină medicul. Hello, Oh, Hello. wiu. I'm gonna help you up. Stick Okay. you with morphine to fix your wounds, okay? Mie să mă aud în joc cu cap. There we go. Thank you. Well, I'll put Deci o problemă the ești în el. blood bag on you because you lost a lot of blood. And put you on some up and up. There you go. Ce dracu zice să tine? Nu te nevezi că nu te auzi și ești pe mut. On your Man. wound. Bandage them up. There we go. I see. Thank you, man. Thank you, I kiss you. I see a little fire. Mă drogam? Eu ți-am zis mință. Oh yeah, it's the morphine. It's gonna wear out in a minute or two. Ah, okay. Oh. Nu te ești pe mut. Thank you for your help. Thank you, man, I Need kiss your you. car fixed? If you have a repair kit, yes. Vezi, Amiț, așa se face roleplay, nu cum faci tu. Just press in the trunk muscle, and then you have toolkit. Uite, ăsta da medic, nu ca George, care închide uși și omoară oameni. Și după aia e foarte scurt, vehicle deathmatch. Andrei, Andrei, ascunde-te sub spital. Nu mai știu, o să vină medicul, sper că ești care tu mai bine în live. După ceva timp, ascuzându-ne de poliție, dăm de un jucător pe nume Hitler, care are căderi nervoase de la lab. Și ne împușcă.
Vezi când te tragi. Andrei murind, eu fiind nevoit să iau revanș. Așa. Cred că e mort. E mort. Ba nu, ăla încă mort. Mă duc să-mi pun. Am eșuat, mi-am reușit. E amuzant să cred. Mă trece. E într-o mașină, eu intru pe el cu mașină. Îl urmăresc. Văd totul. Serios? Da, da. Băi, mai rapid el. Că al lui nu este gata, n-ai. Drăguș. Uuuu! Ce? Oh,